astăzi cu sticlucă, cunoscut și ca Stout Trek. Stout. Ok, asta este chestia ta de fan. Da. Mare parte a timpului sunt fan Star Trek, cât și multe alte chestii SF. Și eram într-o seară cu soția, ca întotdeauna desfăceam un stout. Ei repetau logo-ul lor și emblema lor și mă gândeam, it's like me, but I'm on a Stout Trek. 5 minute mai târziu, that's not a bad idea, actually. După care a început un blog de bere și am început să vorbesc cu mulți alții despre bere, nu doar cu soția. Chestia este că, și mișto că tu ai avut așa într-o seară o idee, dar mișto este prima te-a luat în serios. Da. Și acum ai început să fii cunoscut exact pentru chestia. Bă, dar ai văzut pe ăla ce face dintr-un stout. Și asta de fapt mi-a atras și mie atenția. Te știam așa din vedere, mai băusem în aceleași localuri, dar asta mi-a atras atenția când cineva vine cu o chestie atât de creativă, apropo de unul de care mai treci vedere. Și asta mi-a plăcut. Ok, hai să vedem atunci, astăzi să vedem ce avem. Hai să vedem. Azi începem cu I'm Your Barista, o selecție de la Malt Garden. Asta e o serie mai lungă, cred că sunt vreo 3 sau 4 până acum. 4, nu le-ai băut pe toate? 3. Asta 3. n-am băut. Ok, bun, hai să vedem asta. Asta care e Haile Gerber sau care e? Nu, e Columbia Pinot de la Haile. Ok, avem 3 pahare aici. Ok. Face spuma asta ușor de stout, parcă încep să o guști, parcă încep să o mesteci. Ok. Ok, miroase, cheers, foarte bine. Ok, this is really good. Adică primul gust pe care l-ai în gură e fructe uscate, caramel, e amărui, afumat, e fix ce trebuie. O gură plină de cafea. Și doar 11% la alcool, cum ai vrea la o bere de mic dejun. Tu le compari așa între cu celălalt, ai zis că ai băut astea a patra, sau a treia Da. dintre ele pe care Am băut, da. Ok, cum se pare? Chiar vezi diferențele astea? Îți dai seama de ce acolo au pus o cafea și acolo au pus altă cafea sau se pare mai mult fantasy? Se simt diferențele, mai ales dacă pui și adjuncți sau alte arome, mai pui un sirop de arțar sau ceva și schimbă complet gustul. Acolo clar. Între diferite tipuri de cafea, uneori simt. Unele sunt mai pământoase, unele sunt mai acide, uneori simt că simți așa cum spune la carte, teoria lor, notele acelea de descriere ale cafelei, tu le regăsești în cafea. Și de exemplu, exact pe seria asta îți vorbim. Pe seria asta, da, mi se pare că da, am simțit și e proeminent. Chiar vezi diferențele între cafele. Chiar e foarte nice. Cred că discuția este cât de mult la masă de treci din zona de simplu experiment, de hai să vedem dacă mi iese, și ajungi în zona în care, ok, e un fel de e un improvement, e un work in progress de fiecare dată, hai să vedem, hai să comparăm una cu cealaltă, să ne bucurăm, ca să zic așa. Dar de multe ori, mulți clienți se plâng că se simt în fața pur și simplu a unui experiment pe care pe nu-l face și apoi îl aruncă pe piață. Da. Da, sunt de acord și tocmai de asta cred că am și continuat să iau, că dacă era mereu același gust, ok, am luat una, mulțumesc, bună ziua, nu mai iau. Dar de-aia le și iau pe măsură ce experimentează, că sunt diferite țări, diferite variațiuni de cafea și chiar simți diferența în ele. Da, Polonia și mai ales Malt Garden au început să devină așa un fel de standard aici în România în ultimul timp. După invazia valului sau după valul polonez, cum spunea cineva pe grupul de România, nu mai știu ce a folosit pe expresia asta. Cred că eu. S-ar putea să fi fost tu, nu? S-ar putea să fi fost chiar eu. A fost atunci ai adus tu, ai adus Nitroi la BRRO, după aia, prin recomandări, am găsit și site-ul din Polonia, care s-a terminat cu o comandă modestă de 32 de beri, de care soția a fost foarte încântată, dar chiar foarte bune și foarte diversificate. Chiar mi se pare că experimentează în diverse zone de gust, nu doar cu cafele, dar tot felul de ingrediente, tot felul de baze, Baltic Porter, Stout, Sour și fac niște variațiuni interesante. La noi poate nu... Asta comparația cu piața română, care ar fi din această perspectivă, cum ai compara, cum ai vedea exact acest lucru cu piața românească, de Stout, hai să zicem așa. Se vede că la ei e mult mai evoluat și mult mai
înstărit. La noi lumea încearcă să facă experimente, dar le poți număra pe degete la fiecare brărie, poate cu excepția faptului. Sunt singurii care au în momentul ăsta 10 pe piață, staturi, în magazin. În rest, lumea experimentează 1, 2, 3 pe an, dar nu poți să vorbești de ce crezi că fac asta, de ce crezi că se comportă așa. Poate nu au încredere în piață, că poți vedea, poate se uită la vânzări, a fost și impact la pandemie și mulți au plâns că n-au unde să vândă, dar în general văd că lumea se concentrează foarte mult pe IPA-uri în continuare și zona asta. Ne-IPA, DDH-uri, tot felul de nebunii. Eu personal sunt stout, așa că întotdeauna văd ce stauturi ies. Și întotdeauna apreciez când văd că cineva experimentează. Cei de la Hophead Focuser iarăși un stout de bază și l-au trecut prin 4 diverse zone de gust. Au făcut asta nu este rău, de exemplu, și One Beer Later face la fel cu seria lor de... Au două serii, Secret Club și Because They Can. Adică fac asta cu un stout și cu un... Barley Wine. Da. Un Barley Wine american care eu am fost mega surprins când am băut, așteptând la ceva ce credeam eu tipic British, care e truceag, caramel, ăsta american e foarte hoppy, e mult mai spre IPA decât un Barley Wine normal. Ei experimentează mai mult cu butoaiele, mi se pare, dar nu au dat și alte ingrediente spre maturare. Adică introduc practic doar o singură variabilă, nu introduc mai multe variante. Da, exact. Mie îmi place când cineva aruncă acolo chestii. Și hai să încercăm și cu... Lasă-ne puțin piper, ca să zic așa, adică dacă pui 5 lucruri bune, n-are cum să-ți iasă o bere proastă. Exact, adică, asta... cam ce place la toată lumea și pui și caramel, pui și... trebuie să balansate. Marshmallows, pui și niște alune, nu știu de care și... Da, poate să fie overkill, trebuie balansate bine aromele să nu overwhelm you. Și Hopooligans face asta, de exemplu, la Unravel, se vedea Unravel, care tot așa au ieșit. La Unravel au făcut așa, la Oreo, dar mai scurt doar 2 variante. Unravel iese clar tot timpul în 4 variante. Da, e al treilea. Da, e al treilea batch cu 3 sau 4 modele. Da. Unele un pic mai artificiale, unele mai in your face. Mi-a plăcut, întotdeauna am experimentat, sunt bune, chiar se simte că încearcă și experimentează în zone diverse. Și asta cu matura la fel, mă bucur că nu doar ori el începe să fie un standard în hai să aruncăm chestii în butoaie și lumea experimentează. Și ăsta de la... Cumva la Orion era în, zic așa, era în manifestul lor programatic chestia asta să facă baricare. De bere belgian, da? Nu neapărat o bere, un stout trebuie învechit. Apropo, de asta, tu bei numai, care e stautul tău sau stilul de stout sau varianta de stout pe care o preferi? Îți place un stout, de exemplu, sărat? Îți place un stout dulce? Îți place lactoză în stout? Îți place un stout light? Sau îți place un stout baricat și dulce și... Super întrebare! De felul meu, eu prefer cele imperiale, deci high alcohol, undeva pe la 10-11%, să-l simt, să aibă mult malt, să-l simt foarte aromat. Nu-mi plac astea light de vară, sunt prea ușurele pentru mine. Un porter din astea de 5-6%, înțeleg că unii preferă, pentru mine pică foarte ușor. Nu-mi place gustul ăsta așa apos, prefer să-l simt decadent, plin de malt. Așchi, buruieni, bacterii... Exact. Băut aseară o pojala, avea 16 tipuri de malturi și 4 de hamei. Dar sincer nu era one note, adică puteai să zici multe despre el, fiecare gură era diferită. De fapt era ca un whisky, ca un blended whisky, un blend în care sunt 50 de tipuri diferite de whisky pe care nu le mai recunoști de fapt acolo. Tu mi-ai citit gândurile, era de fapt chiar un blend, erau 3 tipuri de scouturi învechite în coniac, învechite în sherry și învechite în bourbon. Și apoi făcut blendul. Da, și apoi făcut un blend trecut cu diverse vanilii. Foarte mișto idee. Da. Îmi plac baritatele, uneori pică greu, gen beau cam 2-3 pe săptămână, în general prefer astea mai spre dulce, amărui sau lactoză. Îmi place și picant, am văzut că lumea a început să bea recent, mai punem un chili, un jalapeno, un habanero, asta se zice. Da, sau și hopped au făcut cu ghimbir și piper roșu și chiar se simte in your face, e fine. Saururile mai puțin, dar mai degrabă spre dulce, spre alcohol, cam asta este, să zic, zona mea de confort. Deși sunt și uneori surprize plăcute. Cei de la Ironic cu The Blueberry Stout, da, nu e imperial, 8%, so damn good and refreshing, adică chiar pot să beau vara mai mult de una. Ce puteai să vorbim de piața românească mai ales? Sunt stouturi care de-a lungul timpului au continuat să fie editate,
dar oamenii au sesizat cumva niște diferențe destul de mari de la un lot la altul. Care e părerea ta? Ar trebui păstrat numele acelui stout sau acelui produs, da? Sau este mai fair să spui, ok, este o altă bere? Deci tu unde vezi diferența sau cum ai face? Ca și consumator, prefer să ți se spună că este berea X, lotul 16, sau că asta este berea Y. Mă lovește asta în plin, pentru că am fost ori dezamăgit de ediții noi și loturi noi. Și nu vreau să dau nume, dar o bere faimoasă cu cocos, care a fost absolut demențială în primul lot, deci vreau să cumpăr. Da, nu știu nicio bere cu cocos faimoasă în România, deci da. Dar următoarele loturi, ori la sticlă, ori la cutie, întotdeauna m-au dezamăgit, ori fade, ori ușor acrișoare, niciodată n-am mai avut chiar aceeași rețetă. Și mi se pare mai fair și onest către consumator să-l rebranduiești. Da, pentru că până la urmă, aici ce merge și întrebarea mea, pentru că de multe ori avem acest bias de a bea ceea ce ne recomandă altcineva, mai ales că suntem în lumea asta artizanală, unde ai 1000 de posibilități, da? 900, 1000. Problema spune ce alegi, ce vrei. Și atunci dacă barmanul spune, uite, băi, berea asta, și atunci te uiți pe Antep, cum facem toți, ne uităm și uităm în biasul ăsta și vedem, păi, băut, și atunci e pe discuția, păi, era lotul ăla sau lotul ăla. Și atunci mi se pare, da, și mi se pare ciudată chestia asta, la beri vechi, să zicem. De exemplu, o bere neagră care, cred că o știi, Ayinger, celebrată. Da. Sunt cele mai bune bochi. La Ayinger, acolo, eu sunt foarte atent la loturi de pe spate, de pe contraetichetă. Și la Ayinger nu te-ai aș cere să schimbe numele, pentru că până la urmă face berea de 20 de ani, 30 de ani, 40 de face. Deci nu te-ai zice, dar dacă tu te apuci acum să faci, cred că ți-e mai ușor cumva să vii cu... Și mai dacă să fii cu un singur malț sau o singură cantitate, o variabilă, ca să zic așa. Cam așa mai gândesc. Da, mi se pare mai fair, că uite și toate loturile de crowd control, că au ajuns la 50 de versiuni diferite, ameliori diferite, malțuri diferite. Câtă vreme schimbi aproape complet formula, mi se pare mai fair să-i zici o reinterpretare decât că tu recomanzi, cum ai zis, o versiune, cineva o bea și complet diferit de celălalt. Nu mi se pare fair. Să știi ce cumperi și să ai un quality control, să zic, în recomandări. Pe de altă parte, și chestia asta cu o bere nouă, dar de fapt am schimbat doar ceva la ea, dar e o bere nouă, așa, dacă o spune, păi este de fapt berea X, dar ea e schimbat doar puțin, nu este semnificativ. Și atunci apare pe statistici că ai făcut 300 de beri diferite, când de fapt nu este. Nu sunt 300 de beri, ci ai făcut 30 de beri la care ai scos variante. Da, e a fine line there, dar fiind trecut prin dezamăgiri, cred că mai degrabă înclin spre hai să o denumim altfel sau să o revenim, să fie clar că nu este deloc ce am făcut acum un an. Hello there, lovely bubbles. Îmi place culoarea de cappuccino, foarte fain. Wow. Leviathan, la Funky Fluid. Asta e chestia interesantă, Funky Fluid nu m-au uimit pentru berile negre. Sunt foarte mișto mi s-au părut foarte mișto pe IPA-uri. La stout parcă nu sunt. Parcă nu e chiar mâncarea lor de pește. Am băut câteva care mi s-au părut chiar excepționale. Au o serie de două, cafea de Etiopia, cafea de Columbia și cu sirop de arțar. Deci la sticlă de 500 de ml și ați reușit să duceți la 17 lei. Deci chiar nu are echivalent în România sub 25 de lei. Deci asta chiar mi se pare price versus quality excepțional. Ăsta este un Imperial Barley Porter cu cocos și ciocolată și holy shit. Deci are un miros de ciocolată și cocos, parcă e un bumpy, scuzați expresia mea folosită. La cocos sunt la o chestie de Porto, sunt la aia de old sherry, de ceva de genul ăsta. Da, e ceva smoky aici și foarte boozy mi se pare. Și nu foarte, dar e boozy. Da. Chestia boozy, da, oai. Ia-ți mai stai. Ok, asta, da, e ce trebuie. E mult mai dulce decât asta de la Mount Garden, dar mi se pare cocosul e foarte proeminent, în special la prima gură. Acum pe aftertaste simt ciocolata, mai simt malțuri care mai taie. Nu rămân cu dulce în gură, asta nu-mi place. Îmi plac pastry stout, dar nu-mi place când rămân doar cu zahăr sau caramel. Corect. Deci asta e ok. Post-gustul este scurt, foarte scurt, se termină totul, dar e mouthful. Da. Și are un feeling foarte plăcut
N-are nitro, n-are nimic, dar e foarte plăcut. Cam asta este și la Pinta, cumva, și nitrourile de care ziceai de la Stumostu, nu? Da. Cam asta este stilul. Da. Baltic Porterul, până la urmă, cam asta ar fi. Da. Dar e fenomenal nasul ăsta. Fenomenal nasul ăsta. Da, deci are atâtea nuanțe, chiar nici nu simți că e bere, n-are deloc Biasul ceva pe care l-ai în bitterness. momentul în care ai luat o gură și asta, de fapt, pentru că ți înlocuiește gustul. Da, și e funny că am început blogul ăsta și oameni care mă știu de viață și am început să vadă că beau beri ciudate, mă întreabă, wow, dar nici nu știam să poate face o bere cu tipul ăsta de chestii. Și chiar are gust de stroopwafel, chiar are gust de smeură cu ceva. Da, deci chiar nu pot să zic că este o bere normală, e foarte aromată și foarte balansată, chiar nu mi se pare nimic overpowering. Nu-mi place când de obicei ei zic că berele astea cu arome sunt bere extrem. Extrem nu înseamnă să pui până la fuz ingredientul ăla, e doar să aibă nuanțe și gust. Chiar nu-mi place când rămân doar cu coco sau caramel sau ceva pe care să te transmită, să fie cât mai adânc, cât mai profund, Exact. cât mai extrem. Da, deci asta chiar poate cea mai bună bere de la Funky Fruit pe care am băut-o până acum. Da, e surprinzătoare și pentru mine, ca pe negri, ca să zic așa. Da, mi se pare cam pe acolo cu colaborarea cu Malt Garden. Am băut săptămâna trecută, au ei o bere aniversară, berea 8, Da. care este un Imperial Birthday Cake. 7-le. Da, 8-ul chiar l-am băut. Și 8-le, da. Cu de toate, deci are chocolate, coffee, coconut. Da, le-a ieșit bine. Doamna state, le-a ieșit bine și chiar rămâi cu berea în gură și are diferite nuanțe. Fiecare gură chiar poți să simți ceva diferit. Deci să really cool. Mai ales dacă mai beși niște apă și nu Apropo lași de să chestia asta, adune ce nimic faci de dacă, de exemplu, dacă faci pairing cu ceva la berile stout, vreodată? Depinde de bere, mai ales la... Când bei o bere acasă, să zicem, sau undeva, vrei să faci un pairing sau preferi să bei doar bere? Asta e așa, e o chestie generală, cumva, de approach. În general îmi place, dar mai ales la stouturi dulci, stouturi de pastry, imperiale, nu prea merge, sunt prea overpowering. Orice ai mânca, chiar dacă e un ciolan de porc sau un burger, orice, deci nu mai simți nimic, că berea acaparează totul. Teoria experților care vor să ne vândă tot felul de chestii, să facă tot felul de cross-marketing, ca să zic așa, între mâncare și băutură, până la urmă are gap-urile ei, ca să zic așa. Da, mai ales la Nu se aplică chestii... chiar peste tot. Da, exact. Când alcoolul depășește 10% și pui multe chestii în el, nu prea mai merge cu orice. La beri mai light, la IPA-uri, la sour-uri mai merge. Dar mi se pare că mai ales la stauturile astea umplute cu ciocolată, cocos, nu merge. Ori doar la bere de desert, ori separat. Și mi-am amintesc la Bux, am fost acum câțiva ani și am băut prima Cum s-au mea... încercat, a fost primii din România, după părerea mea, care au fost bucătarul, da. Da. Și antreprenorul care avea Bux, el a fost primul care a încercat să facă un pairing din ăsta între beri bune, între beri artizanale și o bucătărie reală. Da. Și am fost surprins că era, acum mulți ani, de ziua mea și a soției, prietenii ne-au trimis la o masă acolo. Și a fost foarte frumos, am lăsat pe ei să ne recomande lucruri și nu prea mai aveam noi, chiar nu mai puteam desert. Dar a zis, vă rog, încercați chestia asta, așa, și eram, nu, mai degrabă aș bea o bere. Vă rog, credeți-mă, dacă nu vă place, vă dăm banii înapoi. Și au adus un chocolate cake cu ceva și s-ar putea să știi un quadruple chocolate... Laurier. Nu, din Belgia, ăla originalul, chocolate barista. Aha. Și era prima mea pastry beer, prima mea bere cu ciocolată. Era, nu știu, 2014, 2015. Castel? Da, Castel, cred. Castel. Și am rămas șocat, am băut berea, era foarte bună, foarte aromată. Am luat o furculiță de prăjitură, am mai luat o gură de bere, era complet diferită, deci complet diferită, dar complementa. Deci nu era cum pățești uneori, mănânci ceva dulce, bei o bere pe care, mamă, ce mare e berea asta, sau ce dulce e. Chiar mi s-a părut insane cât de bine poate să mai un pairing de genul ăsta. Și de atunci am mai experimentat, dar mereu mi se pare că merge mai mult bere de desert. În Irlanda, de exemplu, mergeam, sau chiar și în Belgia, și întotdeauna încercau să folosească tipul ăla de bere care eu îl recomandau la pairing și o făceau în the dash. O tocană irlandeză care avea un stout în el, sau un Flemish stew care avea un coada lor. Carbonat flamand. Da. Care de atunci am început să fac și acasă de dorul Belgiei. Să pe mine m-a uimit în Belgia, pe în pairing, pe mine m-a uimit altceva în Belgia. O treabă pe care o văzusem aici în România puțin, ai și fructe de mare. Zilea.
este extraordinar. Este extraordinar. Și în Belgia am văzut cât de bine se potrivește o bere belgiană spartă, inclusiv pișcătoare, așa, cu o blondă puțin carbonatată, cu este în loc să bei un vin, un creman d'Alsace sau un prosecco, dă-ți așa. La vin, scuze. Da, dar cam ăsta este vinul pe care îl dau ei la oysters, la stâlpi. Merge foarte bine un grizet. Pentru mine berea e mai mult ceva să poți să savor, bei una, maxim două, dată la 2 zile. Deci nu e neapărat, hai că beau în seara asta, testez 3-4, nu prea e chestia asta. Okay, și de asta, dacă este să fie o lovitură, măcar să fie knockout. Am înțeles. Bine, nu merge întotdeauna. Da, deci nu merge întotdeauna, mi-amintesc. Am fost la Graspop acum 2 ani și la Werther. Ca și să vină soția de la gară, eram frumos la o terasă, beam singură bere, era 9 seara, 30 ceva de gară. Și m-am luat frumos un pad, aged ceva, 11%. Cald de murei, am stat acolo, mi-am bubelit, am jumătate, hai că mă duc la gară. S-a lăsat răzladiole. Da, deci nu mă mai puteam mișca genunchi. S-au îndoit stixurile. Da, deci oricând pot să-ți beau 12%, dar nu la 35 de grade vara. Prima mea bere de la Piedmont, Egir, un Imperial Porter cu maple syrup. Adică asta se duce spre ce vroiai tu. Da, asta se duce fix pe ce vroiam eu. Alcool, strop de ațar și cafea. Da, gata, că eu am început. Ce artwork au ăștia. Toate au o anumită grijă pe care doar la italieni am văzut-o. Au o anumită grijă pentru design. Da, chiar mi se pare ceva excepțional și am observat la polonezi, da, deci un guler frumos. Culoarea e un pic cam light, mă întreb dacă nu o să fie mai puțin corpulentă, dar nu, mirosul e intens. E cumva o mixtură de ce primele două. Are și buzinesul, are și flavorul. Are flavorul primei și buzinesul. Asta e șocant de bună și diferită de ce mă așteptam. Vezi pe ea care are sirop de ațar și cafea, e foarte savuroasă. Complet diferită de primele două. Malturi mai amărui, nu se simte siropul de ațar, se simte cafeaua, e amăruie și faină. Dar și foarte corpulentă. Da, e ciudat că restul începeau foarte dulce, după care se mai balansau, ăsta începea amărui și te lasă așa plăcut. Și se simte amăreală de la Hopiness pe sfârșit. Sunt chiar surprins de asta. Dar e bună, chiar designul e ce trebuie. Gherbant. Ok. Acum am eu o întrebare pentru tine. Eu am fost și în Polonia o lună, am avut prin multe locuri în Polonia, dar nu am reușit să găsesc niciun restaurant ca și în România. De ce e asta? De ce în România, ca și în alte țări, ne oprim în a găsi bere bună doar în câteva baruri selecte? Nu cred că avem cum să creștem viața dacă nu găsim un restaurant. Dacă toată lumea zice, băi, eu aș mânca ceva, hai să mergem la un restaurant, la un burger place, la un ceva. După care mă duc acolo și au silva neagră, că e singura chestie neagră care au, ceea ce e trist. De ce? Foarte multe explicații. Unul, dar ce o situația asta, tu ai dus-o și în România, o știi în Polonia, dar eu spun că și dacă mergi în Statele Unite o să găsești cam tot așa. Adică, în primul rând, hai să vedem, este o situație generală sau este o situație particulară în România? Nu, nu este particulară, este generală. Și acum am să spun și de ce. E vorba de modelul de business, în primul rând, și anume. Foarte multe berării comerciale mari investesc practic până la 30% din venitul lor în acțiuni de marketing pentru a-și conserva o anumită cotă de piață. Și atunci, evident, acești 30% totul e plătit. Da? Da. În produsul pe care îl cumpărăm, dacă cumpărăm bere industrială. Da. Berăriile independente, berările craft, nu investesc atât în marketing. Ele cresc organic, oarecum. Nu cresc, adică cu alte cuvinte, vând berea, câștigă niște bani, văd după aceea dacă investesc într-o cunoaștere, să meargă către client mai mult. Dar de obicei nu fac asta. Asta odată este o problemă de piață. A doua problemă este aceea de adresabilitate, că se tot de piață, dar se vorba cui se vinde bere artizanală. Și atunci chestia asta impactează și după aceea modelul de business. Cu alte cuvinte, oamenii care beau bere artizanală se duc să mănânce, dar de multe ori se duc să mănânce în alte locuri decât un restaurant clasic.
nu vorbim de turiști aici. Vorbim de fiecare bere, că nu se vinde la ea acasă, după aceea se vinde în altă parte. Deci nu vorbim de niște gypsy breweri internaționale, cum spune aici. Și atunci, că din cauza aceasta, nici dacă vei merge în țara, de exemplu în Polonia, nu vei găsi aceste beri poloneze în toate restaurantele. Că ăsta este motivul. Da, asta zic că... Aceste două chestii conlucrează și problema se pune că sunt tare, și am vorbit eu, sunt cele două explicații logice, coerente ale pieței. Dar mai este încă un factor care influențează probabil decisiv, și anume agresivitatea berii industriale, care vine și spune așa: în această locație unde eu fac marketing, tu nu vinzi altceva. Și atunci este prostituția deținătorilor de local. Asta e un termen bun, că pe bune m-am săturat să merg în locuri doar ca să mănânc și să trească să merg în alt loc să beau o bere. Da. Și mi s-a părut amuzant că ai zis în state, că am fost 2 săptămâni în state și am fost în mai multe locuri, unele mai hipsterești, nu mai puțin hipsterești. Dar pe bune, când am luat bere artizanală din state, stout-uri, chestii maturate, chain-uri, non-chain-uri și am putut să iau. Dar în Polonia am stat o lună, beam de cel puțin 2 ori pe zi. Sunt mai puternici în state, mai puternică, dar și în state vei găsi o grămadă de restaurante care n-au decât cele de cei 3. Budweiser. Cei 3. Budweiser. Da. Dar mi se pare că asta ne blochează. Este ca și în Germania. De exemplu, în Germania, dacă vei merge oriunde, vor avea Bex. Să nu ai Bex într-un club, într-un restaurant în Germania, e aproape sinucidere. De ce? Piața lor consumă enorm, este marketingul cel mai puternic și asta și asta și asta. Și atunci toată lumea are Bex. E ok în Germania și nu se întâmplă la noi în alte locuri, este propriile berării. Am mers în multe restaurante și zic: băieții, vreți alba casei? Vreți dancălul casei? Oh, sigur, da, să aduceți, cu mare plăcere. Ceea ce la noi nu prea vezi. Și poate nu fi ceva excepțional, dar măcar nu beau Bex. Și noi încercăm să ne adaptăm, să facem ceea ce putem face. Berăriile fac și ei ce pot. De exemplu, că avem tap house-uri, dar dacă în vestul Europei sau nordul Europei sau sudul Europei tap house-urile sunt acolo unde se fabrica, la noi sunt în centrul orașului. Și berăriile în suburbii, gen Bărian sau Hapoligă. Diferență. Da. E bun. Văd undeva între cele două. Da. Și îmi place că e mai amărât, iar vin cu ăsta dulci, chiar nu pică bine. Și interesantă, așa, repetarea unei teme clasice. Ok, ai gândit-o bine cu hipsterii, da? În sensul ăsta cu Lambert sexual style. Dar pe calchiat, toată chestia asta calchiată pe un memento mori. Nu, poate de fapt este un Hamlet aici, to drink or not to drink, that is the question. Și asta, dar asta este Hamlet, memento mori. Ioric. Și acum ce faci? Comunicare și PR. Și bună parte a timpului mă uit la seriale, citesc cărți și beau bere, deci life is good. Mogoșoaia. Da, o fel de Mogoșoaia e un fel de Santa Monica, nu? Da, devine un fel de Santa Monica. Sau Santa Clarita. Da, să știi că mă simt așa un pic ca pe vremuri, știi, stăteai în suburbie sau într-un oraș mai mic, pe lângă Vinovădare, până cu Constanța și era, mergem în oraș, era ceva special, te duceai o dată pe săptămână sau o dată pe lună, ceva, nu cred că e un loc mai ca lumea, așa și acum, o dată pe lună sau două pe lună. Mergem în oraș, mergem pe la Pickles, facem ceva bun, luăm un ecler de la French, e o ocazie specială, nu de E o ieșire. Da, e o ieșire. Lucru de amărâie, sincer, chiar mai taie din celelalte. Asta merge învechită. Da? Cred că așa este o discuție. Ce învechit? De ce s-ar învechit ceva? Ceva ce mi se pare chiar special, dar cred că ar merge complementar. Nu orice merge învechit, nu are rost să învechești orice. Dacă te referi la învechit o bere normală și ținută în butoi, sau te referi să faci caving acasă? Mă refeream în butoi. Aha, ok. Nu știu cine are spațiu acasă, că eu mereu aud, dar câte bere mai luăm? Că sunt deja rafturile pline. Așa că e greu. Depinde cât e privința de mare.
E și asta adevărat. Uite, asta fiind atât de amăruie, deși are ingrediente dulci, cred că ar merge ceva mai cu partea dulce. Un rom sau un coniac. Nu bourbonul Ține de toate zilele. Da. Sunt pentru un butoi de. Sau cum au încercat băieții noștri de la Oriel într-un butoi de vin ars, de la Brâncoveanu sau ceva. Asta va face Horia. Horia a zis că el nu va lua niciodată butoaie de coniac sau de altceva, el a zis că ia doar butoaie românești. Ca să intre, să facă o sumă a experienței locale. Băi, chiar regret super mult că n-am apucat să beau țuipă de la Oriel, care a fost învechită în butoaie de Foarte țuipă. mișto, a fost o bere oribilă la început. Era gushing total, o desfăceai ca pe șampanie, trebuia să ții 5 pahare pe lângă. Exploda. Era groasnic. Dar abia după vreo 9 luni, cam așa, ai putut să o bei. S-a putut bea totuși decent, adică nu mai era așa de nebun. Drojde, adică și-o pus să efect. Asta e faptul ce putea să mănânce pe acolo. Da, e chiar prima oară astăzi când aud și beau de birban, dar sună interesant și asta. Trecută prin butoaie de whisky, mă gândeam că ar fi ceva mai interesant. Deci spuma asta, și uite cum se ridică, mi se pare foarte fain. Chiar se vede că e corpolentă, malțul ca lumea, nu e albicios. Just. Nu e nici un pic de dulceață în asta, zic deja uitându-mă la ea și mirosind-o. Da, deja pus. Ok. E super bună, super afumată. Parcă mănânci prune uscate în strop de bere, deci fix asta mi se pare că este. E ușor dulceagă, nu prea mult, dar Are chestia afumată. da, are niște note așa de lemn, de fum, e foarte bună, chiar și pentru ceva care costă 20 de lei, trecută prin butoaie de whisky. Numai 20? Nu, 20 de lei. O face mai scumpă. Trebuie să o scumpim. Dacă ai spus că e prea ieftină? Da, de chiar mi s-a părut super rezonabilă, că de obicei chestiile astea sunt minim 30, dar chiar mi se pare super reușit. Chiar Și dacă ai văzut douăbilă și pentru 10-11%. Cât ai văzut cu siguranță pe Bere România, au fost câteva chestionare. Cred că au fost unele oameni, că au fost da, de consumul de bere și artizanală. Da. Exact. Da. Nu știu acum cine le-a făcut, pentru ce și Studenți la doctorat am văzut. nu știu. Dar toate acestea aveau și chestia asta, pricing, adică în funcție de ce alegi o bere, alegi și în funcție de preț. Și asta mi se pare o ipocrizie cumva. Adică eu nu cunosc nimic care să nu alegi în funcție și de preț. Da. Asta mi se pare pur și simplu o ipocrizie. Nu este consumator normal în orice. Poți să consumi de la semințe prăjite la Ferrari. Și orice salariu ai avea, totuși te uiți. Da, și nu e vorba numai de salariu, ci orice business, orice bani ai avea în buzunar, în afară de orice. Da. Așa. Există întotdeauna este un background acest background al pricing. Și de fapt este numai asta ce se vorba de merită pentru acea bere banii care se cer pe ea sau pe acel produs. Da. Sau serviciile respective care se adaugă la produsul inițial merită acea plusvaloare. Tot timpul, și asta mi s-a părut un fel de ipocrizie. Tot timpul și neasumat, nu alegem doar pentru că este gustul altceva. Nu este adevărat. După părerea mea, ca și comercian, cred că un lucru care în continuare oprește consumul de bere artizanală să se răspândească și prețul berilor artizanale, care mi se pare foarte mare în România în comparație cu berile industriale. Ori ei sunt mult prea ieftini, ori berile artizanale sunt mult prea scumpe. În Statele Unite raportul este cam 1 la 2, 1 la 2,5. Dar noi cred că e minim 1 la 4. Adică, când cumperi online, să zic, la o terasă poate 1 la 2, 1 la 3. Dar în orice moment e mult mai ușor să alegi o bere la draft industrială. Nu contează că e Silva, Ciuc, orice, și dai 10, maxim 15 lei în cele mai fancy locuri, față de o bere artizanală care în cel mai bun caz nu o găsești niciodată sub 15 lei. Cel mai de cartier magazin. Da. Și în general e cam 25 de lei. Sunt complet de acord. E prețul, e greu. Și când e un tax acasă, da, e un showstopper, întotdeauna. Și de asta și când vezi beri noi, te uiți foarte bine, știu brandul, cunosc, ce chestii de calitate, am mai ceva de la ei. Dacă nu mă arunc la o bere de 50 de lei doar pentru că eu au trecut-o prin prune uscate și coniac.
Nu. Apropo de asta, ai văzut că e un experiment, ca să zic așa, pe piață, acela cu Strange Companion. Au făcut o campanie de Kinsey destul de prostuță, după părerea mea, dar ok, după care s-a lansat produsul, după care n-ai voie mai mult, au băgat câteva chestii din asta de campanie, n-ai voie mai mult de o bere sau ediție limitată, nu știu ce, au continuat, și după care gata, s-a terminat. Da. Și o bere scumpă. Da. Da, era Okay. 35 și s-au bazat pe faptul că pe hype. Pe hype, total pe hype de genul ăsta, genul nici măcar nu știi ce bei. Da. Crezi că asta o să mai țină? Crezi că o să mai avem astfel de inițiative pe piață? Pot să încerce, nu știu cât o să țină, nu știu de la câți o să meargă. Și până și eu, care comand zeci de beri lunar, ca să fiu sincer și dau multe milioane pe beri, nu am pus botul la asta. Nu știam nimic de brand, nu știam cum sunt și nu mă arunc să dau 400 lei doar pentru că a apărut ceva care promite ceva bun, care îmi place mie, am stat vechit în paie. Am așteptat să văd chestia, am auzit că se pregătește ceva. Asta este așa, știu, chestia asta atât de conspiraționistă. Marketing 101, da. Marketistă conspiraționistă, că asta că mi s-a părut, băi, chiar așa? Adică, smart. Da. Nu, și mai ales de la ceva netestat, nu mă arunc în niciun caz, am așteptat să văd ce se întâmplă, dacă îmi place oamenilor, care e feedback-ul de la persoane reviewer la care am încredere. Din păcate s-a dat lotul instant, așa că ce am ajuns a fost, Răcostin, să fac o promisiune de schimb, să-i dau o pojală pe schimb de un Strange Companion. Acum că văd că merită banii ăia, că au mai fost experimentale. Da, este capitolul asta. Boier. Da, așa că sunt de acord, nu poți să pui botul steriș la orice și îmi place the teasingness, the playfulness la asta, dar nu oricine se aruncă de 40 de lei de la o berărie nouă, netestată, despre care nu știi nimic. Că poate să fie... Ok, s-a vorbit de la început că ai făcut-o la perete, așa, deja avea... Da, un endorsement, sau Da. Da, că era și doar la ei pe site exclusiv, dar iarăși dai atâția bani pe bere, mai dau și transport, că trebuie să livrezi. Eu, unul, nu eram pregătit să dau 65 de lei pe o bere în momentul ăla, fără să știu dacă e bună sau nu. E altceva când îți povestesc prietenii, ai Untappd, faci un research, vezi ce ingrediente sunt. Dar da, nu cred că ține asta foarte mult, mai ales în piața atât de aglomerată pe chestii mai budget friendly, să zic, că poți am număra pe degete berile maturate sau cu un preț peste media de 30 de lei, să zic. Așa că e destul de greu să spargi direct piața cu ceva premium. E o problemă pe piață, ca să zic așa, că am vorbit mai devreme puțin de bere nouă, cine scoate ce scoate. Tu, ca și consumator, acum vorbim de partea de comunicare, ca să zic așa, ai beri pe care le bei recursiv sau permanent, sau cât bei recursiv ceva, cât cauți ceva nou. Okay? Și care e partea la care e guilty pleasure-ul, ca să zic așa, și nu mai guilty pleasure-ul. Guilty pleasure și este chestia de stabilitate. Pare super bună și îmi place. Păi, aș vrea să pot să beau recursiv an la an aceleași chestii, din păcate e greu că nu există stabilitate. Lotul de Night's Blood, de Time, de Cannon Fair, de orice vrem să comparăm, diferă de la an la an și nu poți să știi că berea care ai băut-o anul trecut o să fie la fel de bună anul ăsta. Okay, dar așa că chiar merg mai departe, eu merg adică berea pe care bei în fiecare lună, nu în fiecare an. În general, să zic că proporția de 90% beri noi, pentru că se produce atâta nou și import și testezi ceva nou din afară. Zice pe la 90% new beers, 10% repeats, dar le pot număra pe degete. Tot așa, exact pe ce ai spus, cele tari, cele untuoase, cele puternice. Da, de la dar ai găsit 10%, nu spunem acum neapărat, dar zic că ai găsit un 10% care se păstrează în acest hardcore, care să-ți dea confort. Da, care știu că îmi vor plăcea de oricare dată și nu e greu când am testat alta. Este refugiu, este refugiu, e safety. It's my comfort zone. Exact, comfort zone. Da, sunt câteva branduri din România, din afară, care pot ști mereu că, ok, that's gonna give me the high that I want from a beer și the pleasure from reliable friends. Exact. Și câteva industriale, de ce nu vreau să fiu ipocrit, să zic că nu vreau niciodată. Merge un Schneider, merge un Edelweiss, un Franziskaner, mai ales pe chestiile astea albe merg eu, mai puțin ori. Dar sunt chestii care pot să ieși de la Mega și sunt bune. Prima bere care am băut-o după vreo 6 luni de iarnă a fost în aprilie, am fost la Sofia și la Piatra Neamț, am și la o terasă, undeva într-o zonă mai așa, era o terasă și avea o Guinness. Mamă, deci poți imagina bucuria să dau o
bere neagră, în aer liber, pe vreme frumoasă. Nu contează că era industrială, era right free, câteva de smoky peste tai și merge la fix. Da, bine se întâlnește și asta. Uite, apropo de chestia asta cu ieșitul și asta, aș mai avea de punctat unul dintre lucrurile apropo de tine ca și consumator. Te afecta pandemia asta. Adică, că tu mai spus mai devreme, cred că ai zis că e prima oară în an de zile când ești în centru de Chiu. Da. Mai mult. Mai mult. Aș 3 luni. Ca și 3 luni. Da, ok. Ok, am înțeles, ok, jobul de acasă mai mult. Asta Era și înainte de pandemie. Asta vreau să spun, adică și consumul era mai devreme, era mai mult acasă decât în oraș. Da, și consumul era mai mult acasă, dar acum cu pandemia și cu reticența asta, nu doar pentru mine, dar și pentru familie, am ieșit foarte rar afară. Așa că am preferat mai mult și a crescut foarte mult bugetul de consum acasă și am experimentat Pentru că tot mai multe. de vreau să ajung este altceva. Așa de, este posibil ca de fapt preferințele tale și în materie de bere, și de asta spuneam și că am avut mai devreme discuția ce fel de stout și ce fel de ce aștept de la el și ce îți dă și ce nu știu ce și cât este nou și cât este vechi în ceea ce vrei, să fie legate exact de acest tip de consum. Adică, cu alte cuvinte, într-un mediu de gen pub, există not a pressure, but e un fel de chestie care se rostogolește mai repede. Da. Lucrurile se rostogolește mai repede, sunt mai rapide, atmosfera este alta. Acasă, cumva, e un fel de lentoare, Da. un fel de ilo tempore, din ăsta așa. Da. Tragi de ea 2 ore fără să uite cineva urât la Exact, tine. exact. Într-o cușmă, nu neapărat că se uită urât ceva la tine, că nu asta e problema neapărat, dar parcă lucrurile se desfășoară mai repede și te upgradezi mai repede. Da. În fața și preferințele tale, poate specioase, ce tip de stout sau de ce, poate să stă și de chestia asta. Cu siguranță și cred că s-a potrivit mai bine statului acasă decât ieșitului la o terasă în care băieții schimbă berea la o dată la jumătate de oră. Încheiem cu ceva neobișnuit, un Dark Sour Ale, in Dark Corners, care a stat în butaie de vin roșu și s-a pus și aronia, în Italia, într-o fabrică din Belgia. Să vedem. Wow. Ce culoare frumoasă la A spumă. prins, da, a prins Bordeaux-ul acolo, ăla e. Ok, deci asta Se vede. Sante? Ok, deci Deci asta miroase de final. vin roșu, da. Wow. Asta merită de final, adevărat. Deci parcă mănânci fructe de pădure acre, nu chiar complet făcute, dar ușor dulci. E o senzație plăcută, puțin neobișnuită pentru mine. Și o bere neagră. Da? În post-gust deja începe după aceea. După ce am dispărut Da, se fructele. domolește după ce acreala dispare. Rămâne baza de stout. Ok. Mă rog, stout, de dark ale. Dar trebuie să spun că de fapt asta este un particri al meu legat de White Pony. Sunt mare fan această berărie, această berar de fapt, Roberto Oranto, care experimentează atât de mult și care, ca să zic așa, livrează, îți dă ce trebuie. Pentru mine este uimitor în continuare. Este în continuare uimitor. Ce trebuie să facă. This is so strange. Adică sunt efectiv șocat, e super bună, începe foarte acră, fructe de pădure, te duce apoi într-un dark ale, puțină dulceață, după care gura îți rămâne pungă. Ai acel tartness de la un vin roșu. Da. Deci domină complet vin roșu. This is really good. Bordeaux. Așa funcționează. S-ar putea să mă convertești. Wow, carnasul ăsta e... Da, e un saunos foarte plăcut, nu e overwhelming. Și nu ai chestia nasoală de doagă, nu ai chestia infectată. Deci Da. nu simți infecție. Mie nu-mi place aia. Exact, și ce spui? Dar aici nu este deloc infecție. Nu! Se vede și culoarea, deci... Ok. Și acel dryness care se rămâne în gură e atât de satisfăcător, sincer. Vorbeam cu un prieten din Franța, cu Stefan Chimio, care are club de dar în Lyon. Și un mare prieten al berii românești.
artizanale. Și Stefan asta spune. Stefan spune că, băi, îmi place foarte mult white pony, este bestial. Tot timpul încerc să caut, dar se epuizează repede și până să apuc să beau, nici măcar nu știu dacă să comand sau nu. Și spunea, la un moment când aveam noi circa 20 ceva de beri de la White Pony, a zis, este barul cu cele mai multe referințe de White Pony din toată Europa. Și am spus, de unde știi asta, Stefan? Pentru că eu sunt al doilea, cu siguranță. Mă dă pe spate ceva ce eu nu aș încerca în mod normal, că e greu să dai 50 de lei pe ceva ce nu știu dacă îți va plăcea ca principiu, nu neapărat că nu e făcută bine. Dar ăsta chiar merită încercat. Ce urmează pentru la 100 de beri? La ce ne putem aștepta? Zeci de tot. Da? Okay. Și unde ne putem bucura de acest trafic? În josul străzii, 200 de metri, Gabor avem 60. Dacă până atunci vom mai face câteva emisiuni. Da, ok. Mersi de fileu, ca să zic așa.